Bistrița, județul Mureș, localitatea noastră vecină, condusă de Diana Ungureanu, profesor Diana Ungureanu. Prima piesă va fi a lui Andrei Meleșan, Cornidei Cărările Inimii. A doua este un menuet din sonata numărul 4 în sol major de Georg Friedrich Händel. Iar a treia va fi o cântare cu care suntem foarte familiarizați, se numește Veniți, căci vreau să spunem ce face Dumnezeu. Să-i ascultăm.